Salutare, lumea, sunt Excelina, să zic un anunț. Mamă, dar ce se aude așa? Mega mea și... O să vă zic un anunț. Deci. Așa, ca să nu se audă nimica. Anunțul ăsta va fi fără muzică, că na. Enter to accept, așa. Deci, eu am să... Mamă, dar e prea plictisitor și pentru voi. Mă deranjează la urechi. Haide, puțin să dau. Așa. Atâta, ajunge. Eu 2 zile nu o să mai pot posta. Nu, 3 zile. Până sâmbătă. Pentru că mâine am test la matematic capitolul, poi mâine am test la engleză și vineri am test la română. Și trebuie să învăț, că da. Mamă, hai mă azi. Trebuie să învăț. Mi-a luat tastatură nouă, cabou de cauciuc și se controlează destul de greu. Ia uitați cum fac. O să facem și o mică cursă cu asta, cu... Sau nu cred. Asta e contul meu pe care am jucat eu singur fără să filmez. Contul. Salvarea. Și da. Hai mă, azi cum funcționește. Tu să le știu și eu. Nu? Și da. Până aici am ajuns cu non-filmarea. Salvarea mea. Hai să ne jucăm puțin și cu poliția, înțeleg ce vă zic? Ei, ce? E așa. Și mai departe așa. Mașina e proastă aici. O să postez doar videoclipul ăsta și poate un videoclip, da. Că pot. Și da. Cam atât a fost. Nu uitați de like, de subscribe. Hai să scăpăm. Hai să scăpăm, bă. Care vrea să mai poate uita sau să iasă să dea direct like. Cât scap eu de poluție cu tastatura asta, doamne. Păi că vreau să scap de poluție, nu pot să scap, bă. Bă, de ce ai venit? Fuck. Păi vreau să scap și eu de poliție. Jocul mereu ține contra mea. Marș. Opa, cred că este ceva pe care pot să distrugem. Așa, scăpăm de poliție. Deci. Nu, sunt doar. Ți s-a părut? Fuck. Nu i s-a părut. What? Marș! Mamă, deja mă enervează. Dai, tată. Gata. Cum m-a prins? Merg și în locul de astea. Așa, scuzați-mă acum că n-am vorbit, da. Nu. Acum să mă uit. Așa. Băi, dar sunt în chestia asta, încerc. Jocul.
revedem. Nu, sper că v-a plăcut. Nu uitați de like și de subscribe. Eu cu geamul spart. Și ne revedem data viitoare.